Iată niște mărturii venite direct de la țăranii noștri asupra stării premergătoare creației. Într-un început nu era pământ, soare, lună și stele, nici lumină ca acum, ci încotro te-ai fi întors și te-ai fi uitat, era numai o apă tulbure, care putea ca un nor, încolo și încoace. Întâi și întâi, când nu era pământul făcut, era numai un stei de apă și nu se vedea pământ nicăieri, doar numai apă și încolo nimic. Dintr-un întâi și întâi era numai apă și întuneric. Pe baza acestor mărturii, Vulcănescu concluzionează că Înainte de a se fi creat cosmosul, a fost un hău pustiu și întunecat, în care plutea un orcan de ape înnegurate. Hăul acesta pustiu alcătuia haosul. El nu avea niciun capăt, nu era nici înalt, nici afund, nu se sprijinea pe nimic și nu sprijinea ceva. Pentru că nu era nici spațiu, nici nespațiu, nici timp, nici netimp, nici mișcare, nici nemișcare. În vogămânile haosului rătăceau norii neluminați. Iar în orcanul de ape se aflau topite toate stihile lumii, care nu se distingeau una de alta și nu se opuneau una alteia. Focul, aerul și lumina se rășluiau la oaltă în ape, iar stihile lumii lâncezeau în magma fără viață și fără moarte, fără trecut și fără viitor, într-o stare ce nu avea nimic real și nimic ireal în ea. Nefiindu-i permis politic, Vulcănescu însă refuza să meargă mai departe, să observe cum aceste credințe erau ariene sau indo-europene, exact aceleași cu cele din lumea precreștină scandinavă sau în special indo-iraniană. Iată ce spune Rig Veda a vechilor indieni în imnul creației. La început nu era nici ființă, nici neființă, doar ape adânci, fără fund, în care era sămânța întregului. Iată ce spune Avesta a vechilor iranieni în Bundahishan. În oceanul primordial se află germenii tuturor creaturilor. Ceea ce e exact ce Vulcănescu zice mai jos. Alte consemnări de folclor mitic adaugă că în haos existau, pe lângă apele primordiale, și întunericul nemăsurat și sămințele pământului, uneori ascunse în ape, alteori plutind în spuma apelor. Chiar și după creație însă, Pământul e conjurat de apă și deasupra noastră și sub noi e tot apă. sau cum Vulcănescu concluzionează, Odată cu crearea cosmosului, haosul nu dispare. Cosmosul sau lumea zidită se menținea ca incluziune permanentă în haos. mărturile acestea arată un fapt confirmat și de teologie sau iconografie, și anume că religia țării noștri analfabeți, mai ales dinaintea secolului XIX, era de o evidentă natură ariană, semănând cel mai mult nu cu daco-romanii așteptați de propagandă, ci culmea cu cea a indo-iranienilor, subiectul altei serii. Românii dinaintea alfabetizării credeau că doi creatori gemeni, numiți popular Vârtat și Nefărtat, la nevoie botezați creștinește în Dumnezeu și Diavol, existau independent de starea haosului primordial. Aceștia și-au creat insula lor de ordine, adică cosmosul, iar Vulcănescu spune: Cu haosul coexistă în accepțiunea antegonică două făpturi extracosmice. Dotate cu puteri creatoare, aceste făpturi transcend haosul prin natura lor deosebită, cum vor transcende și propria lor creație, cosmosul. Divinitățile gemelare, care tutelează teogonia, se autogenerează deasupra apelor primordiale. Odată autogenerate, divinitățile gemelare generează la rândul lor din apele primordiale stihiile întregului cosmos, după capacitatea lor de invențiuni creatoare. Ori Vulcănescu nu știa, ori voit s-a făcut că nu știe, dar credințele în gemenii cosmocreatori erau foarte similare cu cele altora așa zis indo-europeni. În loc de fârtat și nefârtat, arienii aveau gemenii Manu și Emu, alături de o bovină cosmică, simbolul abundenței. Aparent, Manu îl ucide și spintecă pe Emu, din ale cărui rămășițe va fi creat universul. Însă la iranici,
Universul a fost creat prin conlucrarea gemilor nepieritori, care vor sacrifica bovina cosmică, în schimb, pentru a crea lumea. Credințele noastre, culmea, reflectau în totalitate versiunea iranicilor, inclusiv vagi reminiscențe ale sacrificiului taurului cosmic. În zoroastrianism, o religie derivată, fârtatul este Ahura Mazda, iar nefârtatul este Angra Mainyu, ambii ținând lumea în echilibru armonic ca principii ale ordinii și haosului. Este același dualism armonic pe care îl vedem și la fârtați, urmat de sacrificiul taurului Gavaevodata, ale cărui ecouri le vom vedea și la noi în capitolul despre taurul cosmic. Cei doi zei gemeni, fârtatul și nefârtatul, apăreau des și sub pseudonimele creștine Dumnezeu și Diavol, fără însă avea vreo legătură alta decât în nume cu zeii abrahamici. Ei au conlucrat la crearea Universului fără vreun act de violență, fiecare întrecându-se cu propriile creații, lucrând câteodată frățește și câteodată antagonic la zidirea lumii, precum ai noștri o numeau. Cum Vulcănescu remarcă: În aceste condiții, mitologia dualistică a zeilor fârtați, care conlucrau armonic între ei, a fost substituită cu o de mitologie dualistă antagonică a zeilor gemelari adversi, care se dușmăneau între ei din cauza incapacităților complementare în procesul creației cosmosului. Când Dumnezeu avea inițiativă, diavolul realiza imperfect. Când diavolul avea inițiativă, Dumnezeu o perfecta. În fiecare creație, Dumnezeu vedea ceea ce a creat El cu ajutorul diavolului e mai bine realizat. Abia după crearea Universului au apărut o vrăjmășie între gemeni. Cum săranii înșiși ziceau, sămânța gâlcevei a încolțit între dânsii numai pentru stăpânirea lui Pământului. Într-un final, fârtatul sau Dumnezeu va deveni stăpânul cerurilor, iar nefârtatul sau diavolul stăpânul adâncurilor, precum Zeus și Hades la greci, menținând astfel lumea în rânduială. Cum Ovidiu Papadima remarcă, răul este văzut de români ca un dar necesar al existenței, iar între rău și bine există un echilibru prestabilit. Asta confirmă caracterul complementar al zeilor gemeni botezați creștin, fără de care insula cosmosului s-ar prăbuși înapoi în oceanul primordial. Ce specifică nouă românilor este felul în care creația a fost văzută ca o ucenicie, prin care cei doi zei mereu s-au testat și s-au îmbunătățit. Vulcănescu remarcă: făpturile divine gemelare au învățat să creeze cosmosul, ca orice făptură umană, care venea să creeze ceva prin cugetare, tatonări, experimente repetate, care duc uneori la perfecțiune, alteori la abandonarea creației, la împărțirea domeniilor de creat și la renunțarea împărțirii.